Salut! Săptămâna radicalelor și puterilor s-a început de azi, după cum v-am spus pe TikTok, de azi fac un mini curs de 5 zile, 2 zile cu puteri, 3 cu radicali, ca să puteți înțelegeți exercițiul 5 de la examenul de clasa a 9 sau de ce nu, dacă sunteți în altă clasă și doriți să le înțelegeți, că nu le-ați înțeles la timp, atunci este pentru voi. Ideea este următoarea, că dacă voi vă abonați la pagina mea de YouTube, voi putea să partajez ecranul în live și mult mai ușor de explicat, plus că încă se salvează video. E mult mai ușor de explicat pentru că pe TikTok îmi este incomod, că trebuie să țin cu mână telefonul să se vadă ceea ce scriu. Pe YouTube pot partaja ecranul și să lucrez cu tabla online, este mult mai simplu, mult mai comod și plus că se va salva video pentru voi ca să-l puteți urmări ulterior. După cum știți, în TikTok nu se salvează live-ul. Deci, vă las aici prima lecție despre puteri. Pentru mai mult, abonați-vă la pagină și dați-mi like. Regulile de calcul pentru puteri. Când avem a la puterea m înmulțit cu a la puterea n egal cu a la puterea m plus n. Adică la înmulțire baza rămâne aceeași, exponenții se adună. La împărțire baza la fel rămâne aceeași, dar exponenții se scad. Când avem linia de fracție înseamnă împărțire. Înseamnă că la fel exponenții se scad. Când avem a la puterea minus 1, înseamnă că inversăm numărul și o să avem 1 supra lui a. Dacă avem a la puterea minus n, înseamnă că o să avem 1 supra lui a la puterea n. Inversăm fracția, numărul, ca să scăpăm de minus la exponent și avem 1 supra lui a la puterea n. Dacă avem fracție a supra lui b, totul la puterea minus 1, înseamnă că inversăm fracția și o să avem b pe a. Dacă avem a pe b la puterea minus n, atunci vom avea b pe a, inversăm fracția, totul la puterea n. Dacă avem a înmulțit cu b, totul la puterea n, asta înseamnă că e primul factor la puterea n înmulțit cu al doilea factor la puterea n. Atunci când avem a la puterea n, totul la puterea m, paranteza înseamnă că exponenții se înmulțesc. Baza rămâne aceeași, exponenții se înmulțesc. Și a la puterea 0, cea mai esențială, nu v-am dat-o, cu orice număr la puterea 0 egal cu 1, deoarece 1 este element neutru la înmulțire. Și acestea sunt proprietățile care trebuie să le știți la puteri, calcul pentru puteri. Acum vom continua cu un exercițiu ca să antrenăm puțin. Și am să iau de la acest exercițiu prima coloană. Avem la cazul A 3 la puterea minus 4 înmulțit cu 3 la puterea 6. Deci, noi am spus că la mulțire baza rămâne aceeași, exponenții se adună. O să avem minus 4 plus 6. Deci, va fi egal cu 3, minus 4 plus 6 e 2. 3 la puterea 2 egal cu 9. Mai departe, dacă luăm pe D, avem 2 la puterea 10 împărțit cu 2 la puterea 12. La împărțire, exponenții am spus că se scad. Baza rămâne aceeași. Deci vom avea 10 minus 12. 2 rămâne baza. 10 minus 12 e minus 2. Și acum am spus că când avem puterea negativă, inversăm numărul și o să avem 1 pe 2 la puterea 2. Puterea rămâne aceeași pară. 1 rămâne la numărător, 2 la puterea 2 ai 4. Și ăsta este răspunsul. Acum la G avem 2 la puterea minus 4 la puterea minus 1. Când avem paranteză, exponenții se înmulțesc și baza rămâne aceeași. 2 la puterea minus 4
înmulțit cu minus 1. 2 rămâne baza, minus 4 înmulțit cu minus 1 o să fie 4. Minus înmulțit cu minus e plus. 2 la puterea 4, asta e 16. Cum calculăm 2 la puterea 4? Și asta e egal cu 2, înmulțit cu 2, înmulțit cu 2 și înmulțit cu 2, care e egal cu 16. Mai departe, J. Avem 5 la puterea minus 15 înmulțit cu 5 la puterea 16. Deci vom avea 5 la puterea minus 15 plus 16. 5 rămâne baza, minus 15 plus 16, 1. 5 la puterea 1, evident că e 5. Și acesta a fost de la exercițiul 13. De la celelalte care mai sunt aici, vă îndemn să le încercați singuri și dacă aveți întrebări îmi puteți scrie. Și lăsați un like și abonați-vă la pagina mea pentru mai multe video. Acum să-l fac pe 14a. Avem o treime, totul la puterea minus 4, înmulțit cu o treime la puterea 3. Care e diferența când avem o treime la puterea 3 și o treime totul la puterea 3? În acest caz înseamnă că doar numărătorul se ridică la puterea 3 și o să avem 1 pe 3, dar în cazul când luăm în paranteză, atunci și numărătorul și numitorul se ridică la puterea noastră. Și o să avem 1 supra lui 9. Deci, mai departe, avem aceeași bază, înseamnă că e egal cu o treime, totul la puterea, la înmulțire se adună. Și o să avem minus 4 plus 3. Adică o să fie mai departe, baza rămâne aceeași, o treime, minus 4 plus 3, minus 1. Avem puterea minus 1, înseamnă că inversăm. Este egal cu 3 pe 1. Adică egal cu 3. Și am să fac unul de împărțire, n-am să le fac pe toate, celelalte două, acestea două, vă rămâne pentru voi să exersați. Și la cazul C o să avem 1 pe 5, totul la puterea minus 2, de împărțit la 1 pe 5, totul la puterea minus 4. Am spus că la împărțire exponenții se scad. Deci o să avem 1 pe 5, totul la puterea minus 2, minus 4. Deci va fi o cincime, totul la puterea minus 2, minus înmulțit cu minus, va fi plus 4. Și este egal cu 1 pe 5, totul la puterea minus 2 plus 4, puterea a doua. În acest caz ridicăm și numărătorul la puterea a doua și numitorul. 1 la puterea a doua e 1, 5 la puterea a doua e 25. Și ăsta le este răspunsul. Pentru ca să pot face videouri mai lungi, atunci abonați-vă la pagina mea, că la 50 de abonați pe YouTube voi putea face live-ul direct pe YouTube. Adică nu va fi nevoie să înregistrez în telefon și pe urmă să nu-mi permită ca să încarc pe YouTube.